Salut fraților, eu sunt Triop și astăzi ne regăsim pentru un nou joculeț pe canal. Jocul se numește The Last of Us, deci am făcut un anunț pe pe canal de YouTube. Și ieri am făcut anunțul și l-am postat astăzi și pentru că ieri n-am apucat să cum îi spunem, îl urc pe YouTube pentru că am avut probleme cu internetul, deci mersi internet. Am avut o problemă. Da, acum ce naiba trebuie să-l fac asta, îl caută pe taică-so, undeva pe o apocalipsă cu zombie, dacă am citit-o bine pe copertă la joc, cu apocalipsă, ceva de genul, cu un virus sau ceva, un virus din laborator, nu știu, ceva de genul era. Hai să coborâm jos să vedem ce avem jos. Să vedem dacă îl găsim pe Dedi, că asta tot strigă pe taică-so. Aici nu e. Avem un telefon pe masă sau pe dulapior. Hai să vedem ce scrie în telefon aici. Tan, tan, tan. N-am putut să citesc, nu se vede nu se vede clar. Haideți să mergem acolo în genul ăla de salon sau ce naiba e acolo. Uite-l pe... Sau cine este? Nu, e tatăl său? Deci... Voi vedeți că se mișcă ceva acolo? Sau? Ba da, se mișcă ceva acolo, uitați-vă. Uitați-vă cum se mișcă. E un zombie sau e un om? Și îmi zice să nu mă apropii de fereastră. Am văzut acum pe cineva. Da, e un zombie. Trage, așa. Am crezut că nu trage cu arma. Hai să plecăm. Deci sunet la joc nu l-am înregistrat. Pentru că am uitat. Am uitat să pun sunetul la joc. Dar data viitoare o să încerc să-l înregistrez. Și acum unde mergem? Nu știu unde mergem. Ăștia sunt vecinii? Sau? Nu, e cine? Nu. Dar sunt vecinii? Nu, aici pe partea asta sunt vecinii, nu se... Uite, avem... Acolo pleacă și ei. E o apocalipsă zombie și aud mașini de poliție. Da, trec mașini de poliție. Da, uite, mașinile de poliție. Am auzit eu bine, auzeam mașini de poliție. Acum, unde mergem? Aparent suntem pe un drum de țară sau un drum cu pământ, ceva de genul. Deci nu știu, nu se vede jocul, nu se vede cum trebuie, pentru că jocul e întunecat. De fapt așa e făcut jocul, stați un pic să mă uit la luminozitate. Iar am atins. Stați un pic microfonul să-l dau așa. Sper că se aude bine.
Da, și astăzi n-am putut să filmăm pe, cum îi spune, pe canalul de Gamers, pentru că colegul meu are niște, cum să vă spun, n-a avut timp să filmăm astăzi și o să filmăm mâine poate un episod din GTA 5. Nu știu, poate să facem misiuni sau ceva de genul, o să vedem. Acum unde merge? O ambulanță. What the fuck? Holy shit, ce e aici? Toate mașinile. Ua! L-a luat zombie? Da, ce-l bate? Sau îl mănâncă? Da, îl mănâncă. Nu, ăsta vrea să dea aici. What? Am crezut că intră pe geam la mașină. M-am speriat. Oh shit, ce sunt ăștia? Zombie sau... Nu, sunt oameni. Sunt oameni. Haideți să mergem tot în față. Shit! Am crezut că a murit. Stai trebuie să apăs pe pătrat ca să spargem fereastra. Stați un pic. Bine, așa e. Spart craniul. Stați să scoată asta copila. Sau? Ce-i? Că i s-a rupt un picior? Sau? Un os de la picior. Cum asta îi dă pistolul? What the f... Bun, hai să... În sfârșit pot să fac și eu ceva în jocul ăsta, să fugă cu omul ăsta măcar. Dar, what? Ați văzut ce l-am împins pe la, au căzut pe jos? Ia. Wow. Nu înțeleg de ce ăsta, Tommy sau cum naiba îl cheamă pe ăsta din față ce are pistolul, nu l-a ajutat pe aia ce... Era o explozie aici, ce era pe jos, ce... Care să omoare zombie ăla sau ceva. Eu, sincer, dacă aș fi în joc, l-aș fi omorât. Hai să o luăm pe... pe aici. Bun, acum... Dar să bagă... Trebuie să văd ce se bagă ăștia la mine în față. În loc să-mi facă și un pic de loc, că am un copil în brațe. Hai, până asta zice să mergem pe aici, nu? Hai, sparge. De fapt, deschid o dată ușa. Hai să mergem tot în față. Shit, ce m-a speriat. The fuck. Holy shit, ce m-a speriat. Gen, aici ar trebui să... Trebuie să intrăm într-o casă, dacă mi-aduc eu bine aminte, că am văzut jocul ăsta pe... la trailer sau... Nu, am văzut jocul ăsta pe alt canal de YouTube. Și am văzut că jocul acesta este foarte What the fuck? Microfonul. Așa. Și am văzut că jocul ăsta este foarte apreciat pe canal de pe YouTube, de fapt, pe... Și aparent o să apară și The Last of Us 2 sau ceva de genul. Nu mai știu, trebuie să mă uit. Dacă e să apară, o să cumpăr, de fapt, trebuie... Poate o să cumpăr PS4 sau Xbox One. What the fuck, l-am urmărește, what? Fugi, fugi, fugi! Da, ne-a omorât. Am crezut că ne dă de la...
Asta făceam. Eram stresat acum că am crezut că ne dă drumul de la început. Bun, aparent trebuie să fugim pe aici. Uite. Deci uitați-vă și voi, ați văzut? Zice că n-are picioare, se târie și se ridică în picioare și fuge după noi. Deci, oh shit, tot. Un soldat. Avem un soldat aici. Sper să ne ajute. Sper să ne ajute. Acum vorbește cu comandantul sau cu șeful, nu știu, că n-am înțeles bine. Cred că vrea să ne omoare, că am auzit ceva, ceva de genul, că are un copil sau ceva de genul. Da, deci am avut dreptate, asta acum trage pe noi. Ce om e simțit, vede că suntem cu copilul în mână. Nu trage. Am scăpat ca prin urechile acului. Sau cum era vorba aia? Ceva de genul. Cred că a omorât. I-a tras un glonț în burtă. Holy shit. Holy fuck, i-a tras un glonț în... a tras în ea. A murit. Fuck. Deci... a murit și cred că acum se încheie și ăsta. Ceva de genul. Da. Și cam atât cu acest video, oameni buni. Eu am fost Triop și noi ne revedem data viitoare. Vă las pe finalul acestui video.